Muzeul de Istorie Paul Coltine din Galați. Este un moment deosebit pentru noi, pentru gălățeni, dar și pentru muzeul nostru, pentru că astăzi vom asculta o conferință susținută de o doamnă profesor de la Facultatea de Istorie din Odessa. În februarie, la câteva zile de la declanșarea războiului de către Rusia împotriva Ucrainei, au fost nevoiți mare parte din câteva milioane de ucraineni să migreze, să se refugieze din fața a ceea ce se întâmpla. Și după invazia rușilor, în partea de est a Ucrainei, dar și în zona de sud și aproape de Kiev. Și la sfârșitul lunii februarie, iată, doamna profesor Serebriannikova, Natasha sau Natalia, împreună cu fiica sa și mama, au sosit aici la Galați și pentru câteva luni de zile se află alături de noi. Se pare că peste alte câteva zile o să plece către Canada și să-și continue activitatea în acea zonă, pentru că în Europa nu are cum să mai meargă. E o conferință pe care Natalia a gândit-o și o va prezenta în fața noastră, referitoare la propaganda rusească în Ucraina. În această perioadă, dar și în perioada anterioară, poate chiar și în perioada în care, în 2014, așa cum știți, o parte din Ucraina, din partea de sud a Ucrainei, a fost ocupată de trupele rusești ale lui Putin. Îl las pe colegul nostru, Ovidiu Negru, să facă traducerea a tot ceea ce va vorbi în engleză și Natalia, iar Ovidiu va face traducerea în limba română. Dacă veți avea întrebări la finalul acestei conferințe, vă rog să profitați de această ocazie pe care o au gălățenii de a îi pune Nataliei și cu siguranță o să vă răspundă prompt. Mulțumesc. Bună ziua! Hello everybody! Today I would like to tell you a very interesting story or information about a very actual theme topic for everybody, not only for Ukrainians. Astăzi vă voi da niște informații în legătură cu o temă foarte actuală pentru toată lumea, dar nu doar pentru ucrainieni. But at first, I want to tell you some warm words from everybody from Ukraine, because about Romania there are a lot of legends. Because we are impressed by your country, by people here, and my friends from Ukraine told me that I have to tell you these great things. Însă, înainte de toate, vrem să vă spunem niște cuvinte calde din partea ucrainienilor care au venit în România. În Ucraina circulă tot felul de legende despre România și tocmai de aceea, pentru a contrazice acele legende, ea vrea să ne spună câteva cuvinte calde despre Ucraina. I had to have this lecture some months ago in Ukraine on 27th of February. Urma să țin această prezentare cu câteva luni mai înainte, pe 27 februarie, în Ucraina. But this day, on the 27th of February, me, my mom and my daughter were going through the road. Însă chiar în acea zi, pe 27 februarie, doamna Natalia și fiica dânsei și mama dânsei au trebuit să plece din Ucraina și au venit aici. Perhaps it's something very serious very serious for me that this lecture should be
finished, but here in Galați, Romania. Însă vreau să fiu o persoană serioasă și să ducă la bun sfârșit această prezentare, însă o va duce aici, în Galați, în România. Let's start. I prepared a lot of information, but I shorted them. Am pregătit o expunere destul de lungă, însă am preferat să o scurtez puțin. So if you have some questions, of course, you can ask me and I will answer any of them. Desigur, dacă aveți vreo întrebare, este deschisă să răspundă la orice întrebare. And let's go. Și să începem. While we are looking for an information, I want to start to tell my story and the story of our country and story of the conflict between Ukraine and Russia. Înainte de toate vreau să fac o introducere referitoare la Ucraina, la istoria Ucrainei și referitoare la istoria conflictului dintre Rusia și Ucraina. This conflict is very long. Acest conflict este unul de lungă durată. More than 300 years. A început cu mai mult de 300 de ani înainte. It didn't start some months ago. Nu a început chiar acum câteva luni. It didn't start in 2014. Nu a început nici măcar în 2014. It didn't start in 2017. Nici măcar în 2017. But many, many years ago, we can say that the start of the conflict was in the 17th century. Și cu mult timp înainte, ba chiar putem spune că începutul conflictului poate fi plasat undeva în secolul 17. If you look at the picture, there are some perhaps important dates for us. Pe acel slide sunt câteva date importante ale acestui conflict. There are different points of this conflict. Există mai multe puncte importante ale acestui conflict. Famines, perioade de foamete, battles, bătălii, killed of the people, masacre ale oamenilor and other ones. și altele. Why it is very important to study, to analyze propaganda? De ce este foarte important să studiem și să analizăm această propagandă? And now we can tell about political propaganda. În acest context putem vorbi chiar de o propagandă politică. Because not every time, not any time when we say about propaganda, it is bad. Acesta deoarece nu întotdeauna propaganda este neapărat ceva necesar. But in this case, însă în această situație, it's important to understand not only for us because we are impressed and we didn't know how to fight with it. Este important să știm cum funcționează ea nu doar pentru noi, fiindcă noi știm cum să o contracarăm. And a lot of European countries don't know how to fight against it as well. Însă multe țări europene nu știu cum să o contracareze. If you want to understand it, dacă vrem să o înțelegem, we can understand some levels of this propaganda from Russia. Am putea înțelege câteva nivele ale acestei propagande rusești. The first level is for all over the world. Primul nivel este dedicat întregii lumi. One for the Ukraine, it's different one. Un altul este dedicat doar Ucrainei. And one is for a Russian country inside. Și altul este pentru țările din interiorul Rusiei. There are some slides. Avem câteva slide-uri. You can the first example how it's important for all over the world because the hate and the extremism comes from Russian sides and Russian resources. Întâi de toate vom vorbi despre modul în care propaganda rusească se adresează întregii lumi, mai ales prin intermediul unor site-uri rusești și unor mijloace media. Some materials from George Washington University. Doamna ne va pune la dispoziție, ne va arăta câteva materiale publicate de George Washington University. And this material shows that, for example, from these two sites, these two resources, the most of hate clusters that impressed
American other resources. Deci ne va arăta mai întâi cum a afectat această propagandă Statele Unite. Okay, next. And this is example of Russian propaganda for inside of Russian. Iar apoi va urma un exemplu de propagandă rusească destinată populației din interiorul țării. There is the previous. There is one of the most popular propagandists in Russia, Vladimir Solovyov. Se va vorbi despre Vladimir Solovyov, unul dintre cei mai importanți propagandiști din interiorul Rusiei. I can't watch programs with him. Eu una nu mă pot uita la programe cu el. Because when we start to watch, you start to hate everybody. Fiindcă în momentul în care începi să te uiți la astfel de programe, pur și simplu începi să-i urăști pe toți. What about statistics? Însă, haideți să vedem statisticile ce spun. For the first 3 months of this war, în timpul primelor 3 luni de război, Solovyov's transmissions they were on the air 72 days out of 90. Emisiunile lui Solovyov au fost difuzate 72 de zile din cele 90. From 2.5 till 5 hours per day. Durata lor zilnică a fost începând de la 2 ore jumate chiar până la 5. And 218 hours TV air. Și în total s-au transmis 218 ore de emisiuni TV. So it is bombing by information. Este pur și simplu un bombardament cu informație. This is the whole term, and there are some points, some key terms that we should know. The first one. Acum vom analiza acest concept larg al propagandei pe baza unor concepte cheie care delimitează anumite aspecte. Is the word propaganda, and the most important point from this is the purpose is to influence public opinion. Deci avem cuvântul propaganda. Scopul acestui termen este de a influența opinia publică. The next is disinformation. Al doilea termen important este dezinformare. I think you know that this is wrong information. Cred că știți deja că dezinformare se referă la informații greșite. The next, misinformation. Al doilea este tot dezinformare în limba română, informații. This is information that is false, but the person who tells doesn't know it. Diferența între primul sens al dezinformării? Nu. Misinformation este o informație în care cel care o transmite știe o informație falsă pe care nici măcar cel care o transmite nu știe că este falsă. Da. Ok, malinformation. Și apoi, tot informație falsă în română, dar malinformation în engleză. The information that based on reality. Este aici este mai degrabă hate speech, spune, deci este o informație greșită. Nu, este o informație bazată pe o stare de fapt reală. But used to inflict harm on a person or organization or country. Însă care este utilizată pentru a induce ură față de o organizație sau față de o țară. There are a lot of informational psychological operations. Există numeroase operațiuni psihologice legate de informare. It means that involves the planned use of propaganda and other psychological operations. Aceste mijloace implică utilizarea planificată a propagandei și altor influențe psihologice, și altor operațiuni psihologice pentru a influența opiniile, emoțiile, atitudinile și comportamentul publicului. And manipulation. Apoi vorbim despre manipulare. And it is an emotional, unhealthy psychological strategy. Manipularea este o strategie emoțională nesănătoasă. Used by people who are incapable. Folosită de oameni care nu sunt capabili să ceară în mod direct ceea ce vor. Of asking for what they want and need. Care nu sunt capabili, după cum am spus, să ceară în mod direct, să-și revendice în mod direct dorințele lor. Why these key terms are important? De ce sunt acești termeni cheie atât de importanți? Because if we want to fight against it, deoarece dacă vrem să contracarăm propaganda, we should understand with what we are fighting. Trebuie întâi de toate să înțelegem cu ce ne luptăm. And the next point is important too.
Următorul punct este de asemenea foarte important. The time that we can clear the brain of the person who was under propaganda. În momentul în care vrem să spălăm pe creier pe o persoană care este dedicată propaganda, Is the same as the period was under propaganda. este aceeași cu perioada... Okay. Other words, for example, if Kherson, Ukrainian city, was occupied more than 3 months. De exemplu, dacă Hersonul a fost ocupat cu mai mult de 3 luni în urmă, the people there are under Russian information aggression. Oamenii de acolo sunt sub un bombardament informațional din partea Rusiei. If we want to fight against this information attack, dacă vrem să luptăm asupra acestui atac informațional, we need 3 months. Avem nevoie tot de 3 luni. If 5 years, dacă lucrul acela se petrece de 5 ani, vom avea nevoie de 5 ani pentru a contracara. the same 5 years. So that's why we are fighting for our cities. De aceea ne luptăm acum pentru orașele noastre. The purpose of political propaganda is influence in beliefs and influence in behavior. Scopul propagandei politice este să influențeze credințe și comportamente. The next. The levels of communication. În continuare vom vorbi despre nivelurile de comunicare. The first is material level. Primul nivel este nivelul material. Means tools and technologies. Se referă la unelte și la tehnologii. The signal level. Al doilea este nivelul semnalului. Language, rules and protocols. Se referă la limbaj, reguli și protocoale. Cultural context. Urmează apoi contextul cultural. Background, history, rituals, news and so on. Se referă la trecut, la context, la istorie, la ritualuri și la știri. And meaningful. Și ultimul nivel este cel al sensului. Senses and facts. Se referă la sensuri și la fapte. The first, material level. Nivelul material. What Russia does on this level? Ce anume face Rusia la acest nivel? They damage Ukrainian internet nets, wires, television towers, and start to build Russian ones. Distrug rețelele de internet ucrainiene, distrug posturile de televiziune ucrainiene și încearcă să pună altele rusești în locul lor. Ukraine should do the opposite to protect it or perhaps to build something new. Ucrainienii trebuie fie să încerce să-și protejeze aceste sisteme, fie să încerce să construiască altele noi. Like alternative sources, engineering, such as Starlink. Trebuie să-și găsească surse alternative de informare și procedee diferite, cum ar fi Starlink-ul. And you can see short video. Și aici vom avea un scurt video. It was the first of the march in Kiev. Pe 1 martie în Kiev. One of the first target was the TV tower in Kiev. Una dintre primele ținte lovite în Kiev a fost turnul de televiziune. So when Russians came, they start to destroy TV connections, telephone and etc. Deci când rușii au sosit, mai întâi de toate au încercat să distrugă mijloacele de comunicare în masă, chiar și telefonia. Okay. And the next is Mariupol, May 2022. Următorul video este din Mariupol, de pe 22 mai. So this is the TV, because everything is destroyed, Russian TV. Aici este un post de televiziune, un post de televiziune improvizat în stradă. Russian news, they run Russian news. Rușii îl foloseau.
And the next one, wait one minute. Și următorul, There is no picture. I think you know the story of Mariupol. cred că toți cunoașteți istoria Mariupolului. It is destroyed. A fost distrus. People doesn't have food, water. Oamenii de acolo nu mai au mâncare și hrană. While there were battles near the Mariupol, Pe când se desfășurau bătălii lângă Mariupol, Russian troops didn't accept to bring food and water. Trupele rusești au împiedicat aducerea hranei și a apei pentru oamenii prinși. And now there are a lot of people, I don't know the number, but there are a lot of people and they are still without water, without food. Și chiar și acum mai sunt acolo oameni care au rămas fără apă și fără mâncare. Nu știm exact numărul lor. And you can see the line. Și putem vedea aici coada. At first, people who come to take some food and water, at first they have to take the newspaper, read it, take the newspaper, and only after that they can take some food and water. Oamenilor li se oferă mici cantități de apă și de mâncare, dar mai întâi li se dau ziare pe care trebuie să le citească și de-abia după ce citesc acele ziare, li se pune la dispoziție hrană sau apă. And little video. Și avem și un mic video. These videos demonstrate that information is very important Acest video demonstrează cât de importantă este informația for Russia, and they fight in this field. pentru Rusia și de ce desfășoară ei o asemenea luptă în acest domeniu. Okay, so if you destroy something and don't build something new, you can use all possibilities. Dacă distrugi ceva și nu construiești în schimb altceva nou, poți să te folosești toate posibilitățile care apar. Ukraine should fight with it. Ucraina trebuie să se lupte cu această situație. Sometimes it is better, sometimes it is worse. Lupta aceasta uneori este mai bună, alteori situația se înrăutățește. And one possibility is, I think you know, Elon Musk with Starlink. O posibilitate ar fi sistemul Starlink al lui Elon Musk. And it helps to support internet. Acesta ajută, sprijină internetul ucrainian. And another possibility for Ukrainians și o altă posibilitate pentru ucrainieni is a special app. Este o aplicație specială in our phones. Pe care ne-am instalat-o în telefoanele noastre. And this is a governmental app. This is my my screen. Este o aplicație guvernamentală. Vedem aici cum aplicația pe telefonul doamnei. We have one very good app. It's the government in the phone. Avem o aplicație foarte bună prin care guvernul este o aplicație guvernamentală. And there is a possibility to watch TV there. Și putem să vizionăm posturi TV. And listen to the radio. Și să ascultăm la radio, posturi radio. So you have to need only internet. Nu avem nevoie decât de internet pentru a accesa această aplicație. Okay, the next. Okay, the next is a signal level. Următorul nivel este cel al semnalului. For us, for our struggle, it is using language. Pentru lupta noastră contează ce limbă folosim. In our case, it is Ukrainian language. În cazul nostru este vorba de limba ucrainiană. Okay. Next. And upper, I think. And then next. And sometimes we have weird stories, weird situations. Uneori avem situații ciudate. For example, Russia uses informational campaigns.
De exemplu, Rusia se folosește de campanii informaționale They try to use Ukrainian language, în care încearcă să utilizeze limba ucrainiană. and it was a really big scandal with this photo. A fost un mare scandal legat de această fotografie, Because in all Russian news it was shown deoarece în toate știrile rusești s-a arătat that Ukraine prepared the capturing the Crimea before this war. S-a arătat cum ucrainienii ar fi pregătit se pregăteau să recaptureze Crimea înainte de acest război. And it should be the proof of it. Iar aceasta ar trebui să fie dovada în favoarea acestei ipoteze. In Ukrainian language, În limba ucrainiană formulată, that it is a special medal for capturing of the Crimea. aceasta ar fi, de exemplu, o medalie specială creată pentru decorarea celor care urmau să recâștige Crimea. But the problem is Însă problema este that in Ukrainian language, că în limba ucrainiană the name of our president is different. numele președintelui nostru se scrie diferit. And they forgot about it. Însă ei au omis acest lucru. So this information was bad. Yeah. Deci această informație era prost concepută. The next. For the first days of this war, În primele zile ale războiului, Ukrainian language was a recognition system, friend or foe. limba ucrainiană era folosită ca un mijloc de a recunoaște inamicul sau aliatul. When we went through Ukraine, Când mergeam prin Ucraina, with all our military men, cu toți soldații noștri, we talked only in Ukrainian. vorbeam între noi doar în ucrainiană. And in unknown villages and cities, Când ajungeam într-un oraș sau într-un sat necunoscut, we used Ukrainian language as well. vorbeam numai ucrainiană. Next. So the next, some examples of language of war. Alte exemple ale limbajului războiului. In Ukraine, there is a rule for now to write Russia with the capital, with a small letter. În Ucraina s-a încetățenit un obicei de a scrie Rusia cu litere mici. Not in official documents, but in press, on the internet and other sources. Nu în documente oficiale, ci în presă, pe documentele internet și în alte surse. And it is the usual for now A devenit un lucru obișnuit to use the word orcs for Russian troops. să folosim termenul capcăun pentru trupele rusești. And you know that it is from the famous book, the novel The Lord of the Rings. Aceasta este preluată din faimosul roman de la Stăpânul Inelelor. Next. The next is the example of military language. Un alt exemplu este cel al limbajului militar. There are a lot of such, I don't know, adverts in every city of Ukraine. În toate orașele Ucrainei se găsesc foarte multe astfel de postere de avertisment. This is the military code. Acesta este un cod militar. It means everything is calm, everything is okay. Și înseamnă că totul este în regulă. So, and we understand it. Noi înțelegem aceste coduri. Okay, the next. The next is the cultural context. Următorul context este cel cultural. This context is very important, and the next as well. Acest context este foarte important, cum e de altfel și următorul. Ukrainians and Russians use this level a little bit different. Ucrainienii și rușii folosesc acest nivel un pic diferit, în moduri un pic diferite. Russia uses its own background according to its values. Rusia își folosește propriul său trecut în funcție de în conformitate cu valorile sale. And Ukrainians use our own realities. Noi ucrainienii folosim propria noastră realitate. For example, it was a joke then with the start of the war.
Aveam o glumă despre începutul războiului. If you don't know who is in front of you, În caz că nu știi cine, gluma sună așa, în caz că nu știi cine este în fața ta, ask where is the point of Monobank. It's Ukrainian bank. întreabă unde este Mona Bank. Asta este o bancă ucrainiană. But the problem is that this bank doesn't have points at all. Administration. Ok. It's a virtual bank. Problema este că această bancă este doar o bancă virtuală, nu are niciun sediu nicăieri. So the next. And when I was preparing for this event, În timp ce mă pregăteam pentru acest eveniment, I was trying to find the books about propaganda, but Russian books. am încercat să găsesc niște cărți rusești referitoare la propagandă. And I was impressed when I have found it. This is one of the most popular in Russia. Și am fost impresionată să găsesc una dintre cele mai populare cărți din Rusia pe această temă. And there are some main ideas. Și în ea am găsit câteva idei principale. The first idea is that Russia have all the rights like the USA. So this is the main purpose. Not Ukraine, not Romania, not the Baltic countries, not others, but the USA only. Prima idee era aceea că Rusia are la fel de multe drepturi ca Statele Unite. Nu se vorbea despre România, despre Ucraina, despre țările Baltice, ci doar despre Statele Unite. And the second point that I was impressed because we don't live like this. Iar al doilea lucru care m-a impresionat, fiindcă noi nu trăim în acel mod, that there is no person, there is no people or peoples, there is no individuals, there is only a lot of people, the crowd, and you can rule the crowd, and you must rule the crowd. Cel al doilea punct spunea că nu există indivizi, nu există persoane individuale, ci există doar mulțimi care pot fi controlate. The next. How does it look like the cultural battle? Cum arată bătălia culturală? There are some Russian solutions, not all of them, of course. Există câteva soluții rusești. At first, when they capture the city or the village, întâi de toate, atunci când ei cuceresc un oraș sau un sat, they have a list of influencers. Au o listă de persoane care vor urma să influențeze acel teritoriu. The teachers, lecturers, heads of schools and universities and so on. Aceștia sunt profesori de școală primară sau de universități, directori, directori de instituții de învățământ. And control them, and they shouldn't talk at all. Și încearcă să-i controleze pe aceștia. The next is the instruction what to say people in occupied territories. În al doilea rând, instructează pe oameni ce anume să spună în teritoriile ocupate. And the last one is books and music. Și cel al treilea element ține de muzică și de cărți. But I can say that Ukraine is more effective in this last one. Însă în acest al treilea punct, Ucraina este mai eficace. Okay, the next. And I want to demonstrate you this is the non-official anthem for now. Și vă voi arăta acum imnul neoficial din aceste zile. You can listen to this. Putem să-l ascultăm.
Okay, this is the symbol of this war. This is a symbol of our battle, but this is a very old song. Acest cântec, care este un cântec foarte vechi, a devenit simbolul războiului, acestui război, al luptei noastre. I have read a very interesting text. Am citit un text foarte interesant. My ex-colleague, former colleague from Odessa, and he lives in Moscow now. Un fost coleg al meu din Odessa, care acum locuiește la Moscova And he is fighting against us now. și care acum luptă împotriva noastră. And he says that Ukraine is very, very successful in the field of culture. Și care spune că Ucraina are foarte mult succes în domeniul cultural. So in the last level, this is the meaningful level. Așa că în ultimul nivel, care este cel al sensurilor, Russia and Ukraine use the same possibilities. Rusia și Ucraina se folosesc de aceleași posibilități. Use social media, television, music, books, and etc. Se folosesc de social media, de televiziune, de muzică, de cărți, de instituții educaționale. What are the two aims for Russia in Ukraine? Se pare că există două scopuri pe care Rusia le are în Ucraina. The first is to prove that there are no Ukrainians. Întâi de toate să arate că ucrainienii nu există. And the second one to prove that Ukrainians have no right to exist. Și în al doilea rând să arate că ucrainienii nici nu au dreptul să existe. Ukrainians have the opposite one. Ucrainienii au o perspectivă opusă. The first is very important for us, that Ukraine is not Russia. Primul punct este foarte important pentru noi și afirmă că Ucraina nu este Rusia. And the second one is we are fighting for European values. Și al doilea punct este că noi luptăm pentru valori europene. The next one. So, some examples how Ukraine fight against Russian propaganda. By the way, câteva exemple referitoare la modul în care Ucraina se contracarează propaganda rusească. We are very effective with this now. Suntem foarte eficienți astăzi. Comparing with the situation in 2014. Comparativ cu ce se întâmpla în 2014. And the first, governmental institutions, official sources are very effective for now. În primul rând, instituțiile guvernamentale și sursele oficiale sunt foarte eficiente în zilele noastre. As example, President Vladimir Zelensky. De exemplu, președintele Vladimir Zelensky. When his former job as an artist, as an actor, is very, very effective now. Vechea lui ocupație de actor s-a dovedit acum a fi foarte importantă și foarte eficientă. The most important thing for us that he tells with us every evening. Este foarte important că comunică cu noi în fiecare seară. Every evening we have a short video with him. În fiecare seară se transmite un mic video cu el. And it is very important for everybody. Și este foarte important pentru toată lumea acest video. And I don't say about the public speaking in parliaments, in other official institutions. Nu mă refer la ceea ce spune el în public, în parlament sau în alte instituții oficiale. A little video. O mare parte a Harkovului a fost... It's just an example. It was his speech on 110th day of this war. Aceasta era o bucată din discursul lui cu ocazia celei de-a 110-a zi a războiului. And another perfect thing. Un alt lucru foarte bun. Governments and presidents react fast. Este că guvernul și președintele reacționează foarte rapid. For any wrong, false information. La orice informație falsă. I can't say that every time it's brilliantly.
Nu pot să spun că este extraordinar modul lor de reacție de fiecare dată, but effectively in this situation. dar este totuși eficient. The next is the non-official social media. Următorul element este sunt rețele de socializare, sursă neoficială. Institutes, universities, journalist organizations, and so on. They help us to understand the false things, propaganda, and so on. All wrong information. Instituții, universități, asociații jurnalistice, toate acestea ne ajută să înțelegem ce este propaganda falsă. And the third one, journalists and newspapers, TV, they are very effective as well. Și în al treilea rând, jurnaliștii, ziarele, posturile TV sunt de asemenea foarte eficiente. If you look at the photo, the last photo. Dacă ne uităm la cea de-a treia fotografie, this is one of most popular blogger. acela este unul dintre cei mai importanți bloggeri. He talks with Russian captured soldiers. El discută cu un soldat rus capturat. He has more than 200 videos. El a postat mai mult de 200 de videouri. And only after his videos, Russian mothers started to ask for their kids, their sons in Ukraine, because Russia doesn't say about them. Și ca urmare acestor videouri, multe mame rusaice au început să întrebe și în legătură cu fiii lor care erau în Ucraina. I was trying to find something with English translation, but I didn't find. But it's really very interesting. Am încercat să găsesc un video cu o traducere în engleză, dar nu am reușit. Okay, the next. The question is why Russian propaganda is so effective. Întrebarea este cum de propaganda rusească reușește să fie de eficientă. All of Ukrainians have relatives in Russia, and we can't communicate with them at all. Toți ucrainienii au rude în Rusia, însă nu putem să comunicăm deloc cu ei. Because they tell we don't know, we don't know anything about our situation. We have to be free. Ei ne spun că noi nu știm ce este cu noi, nu știm nimic despre situația noastră. And it's a very big problem. Și aceasta este o mare problemă. Okay. So there are some some reasons. The first. Sunt mai multe motive pentru care situația este dificilă. The first reason is that propaganda is achieved through multi-channel. În primul rând, propaganda rusească se desfășoară pe mai multe canale. So when people say I don't watch TV, it doesn't mean anything. Așa că chiar dacă un om nu se uită la televizor, aceasta nu înseamnă mare lucru. The next. When the operation of the psychological mechanism of protection. Se folosesc tot felul de mecanisme psihologice pentru a se proiecta tot felul de idei. It is difficult to admit anger, your own anger, aggression and stupidity. Pentru orice om este dificil să accepte cu privire la el însuși existența furiei, agresiunii sau prostiei. And the next reason is that variability of propaganda discourse, a whole bunch of possible interpretations. Propaganda rusească lasă loc la multiple interpretări. For example, if you remember the Netherlands plane many years ago in 2014. Cu avionul olandez prăbușit în Ucraina acum în 2014. Russian officials told a lot of different ideas about the reason of connected with this plane. Oficialitățile ruse au dat foarte multe explicații referitoare la posibilele cauze ale prăbușirii avionului. And the next. And the next reason is a skillfully composed cocktail of myth and reality. De asemenea, rușii se folosesc de un amestec bine compus de mit și realitate. And the last one is exploitation of the theme of the Great Patriotic War. Iar ultimul mijloc este exploatarea
temei Marelui Război Patriotic. The next. As a result, the problem is not that Russians lack truthful information about the war in Ukraine. Așadar, problema nu este aceea că rușilor le-a lipsit informații credibile referitoare la războiul din Ucraina. The problem is that they no longer believe in the truth as such. Problema este că ei pur și simplu au început să nu mai creadă în adevăr. A detached person blocks the arguments of the mind. O astfel de persoană ajunge să-și blocheze argumentele din minte. Meanwhile, emotions and feelings are always with him. Și se ghidează doar după emoții și după sentimente. And propaganda is perfectible to manipulate them. Și în felul acesta propaganda poate fi foarte eficientă în a manipula. And the very interesting thing that Russia tested the main channels for influencing during the COVID pandemics. Un lucru foarte important este că Rusia a testat principalele canale de influență în timpul pandemiei de COVID și acestea s-au dovedit foarte eficiente. And it was very effective. And after the finishing of pandemic, they started to use the same channels for propaganda as war propaganda. S-au dovedit foarte eficiente, așa că după finalul pandemiei au început să folosească acele mijloace de propagandă ca propagandă de război. Okay, the next one, I wanted to show you some symbols of Ukrainian information war, and the first one is the Russian warship. I think you know. Vreau să vă arăt niște simboluri ale războiului informațional dus de Ucraina. And the second, the person is with his legs on the table. Deci primul este celebrul vapor de război rusesc, al doilea este Vitaly Kim. Al doilea este Vitaly Kim, Russian-Korean person, nationality. O persoană de naționalitate ruso-coreeană. And he was he is the head of Nikolaev region. El este conducătorul regiunii Nikolaev. And he was communicating with the people every evening, the first days. Și el comunica cu oamenii în fiecare seară, în primele zile ale războiului. Always positive. Mereu avea o atitudine pozitivă. He told Russians are near here, but everything will be okay. El le spunea oamenilor, rușii sunt pe aproape, dar totul va fi ok. And on the 13th of March, pe 13 martie, the building where he works, clădirea în care el lucra, was rocketed. A fost lovită de o rachetă. And more than 9 people were killed there. Și mai mult de 9 oameni și-au pierdut viața atunci. So it means that the leaders, influencers are important. Asta arată cât de important sunt liderii și persoanele care influențează, influencerii. The next is our heroic dog sniffing bomb patron. I think I don't know if you know him or not. I don't know. Următoarea poză este faimosul câine care detectează bombe. Se întreabă dacă îl știm sau nu. And of course the Ukrainian army. Și desigur armata ucrainiană, cea de-a patra poză. And the last, what strategy was the most effective for now? Și ultimul aspect discutat, care strategie a fost cea mai eficientă până acum? The first one, the presumption of guilt. Întâi, cea mai eficientă a fost presupunerea existenței unei vine. Presupoziția unei presupunerea de vinovăție. Da. Any news is not true before verification. Se spune că nicio știre nu trebuie considerată ca adevărată înainte de a fi verificată. All the Russian media were banned. Toate canalele media rusești au fost interzise. The next, instant reaction of the country's leaders to important information occasions. Apoi urmează reacțiile de moment ale liderilor țării la ocaziile importante. And horizontal communications, many different medias, questions and to the authorities. Iar apoi comunicații orizontale, multe mijloace media și întrebările puse autorităților. And the last one, we understand it's important to tell the truth.
Și în ultimul rând, trebuie să înțelegem că este important să spunem adevărul. Because if you lie one time, Ukraine depends on all the world now give weapon guns from all the world, and if we start to lie, it will be very bad for us. Dacă începem să mințim, va fi foarte rău pentru noi, fiindcă acum întreaga lume a început să ne trimită arme și alte echipamente. So if you want to support of the population, Așa că dacă vrem să sprijinim populația, citizens, cetățenii other countries, și alte țări, you shouldn't lie nu trebuie să mințim. about army, about battles, about perspectives. Despre armată, despre bătălii, despre perspective. Yes, we don't have a very good perspectives for now. În momentul de față nu avem o perspectivă foarte bună. But perhaps with this experience and with this struggle, we will win. Însă probabil că cu experiența pe care o avem și cu această viziune vom reuși să și învingem. So that's all for now. I tried to do it easier for understanding because it's really very difficult to listen all this time with the translation. Asta e tot pentru momentul de față, fiindcă am încercat să scurtez prezentarea. But if you have questions, ask me please. Însă dacă aveți întrebări, puteți să-i depuneți. Da. În primul rând trebuie să declar că nu sunt pro-rus. First of all, he wants to say that he is not a pro-Russian. Este un aspect pornind de la părerea românilor despre conducătorii lor, că sunt un pic corupți, au făcut lucruri rele. We claim about our leaders that they are a little bit corrupt. O să vă traduce eu. Apare în media noastră, pe internet, apar niște referiri la faptul că președinte Zelenski ar fi comparat cu un oligarh. Deci a făcut în mod puțin necinstit avere. Our media, please, trebuie să traduc, da? Our media claims that President Zelensky would be also a kind of corrupted person, would be an oligarch, that his fortune was not done. Asta este propaganda rusă. Is this Russian propaganda? Este ceva pornit de la pro-rușii din România. Does it start from the pro? Procentual s-a apropie de adevăr. So does this claim start from the pro-Russian population of Romania, or it's something which could be? My opinion. Yeah. Deci, doamna, o să ne spună opinia dânsei. At first, one more example. Întâi de toate, vă voi mai da un exemplu. 2 weeks ago, I have found an information Acum 2 săptămâni am dat peste o informație that during 1 week only, că doar într-o săptămână there were more than 40 narratives from Russia about Ukraine. se găseau mai mult de 40 de povești rusești despre Ucraina. Not for Russians, not for Russia, not for Ukraine, but for abroad. Care erau răspândite nu în Rusia, nu în Ucraina, ci în afara țării. It means that some of them won't be effective and some of yes. Unele din aceste zvonuri vor fi crezute, altele nu. In this case, I think yes, it's a kind of information war. În acest caz, cred că chiar în astfel de situații, chiar putem vorbi de un război informațional. And the second thing, when we say about corruption, În al doilea rând, când vorbim despre corupție, it isn't when you take money or give money. nu e vorba neapărat despre a lua sau a da bani. If I give Romania more possibilities to, I don't know, to communicate, to coordinate something, is it corruption or not? Dacă dau cuiva posibilitatea să coordoneze ceva, înseamnă aceasta corupție sau nu? When German authorities gives more possibilities to work with the Russian business. De exemplu, atunci când autoritățile germane oferă mai multe posibilități de colaborare oamenilor de afaceri ruși. Is it corruption or not? Este aceasta corupție sau nu?
So, la faptul că ce a apărut, au apărut informații la noi, faptul că avea o mulțime de proprietăți. Eu leg. So our newspapers claim that President Zelensky would have many properties. Eu leg chestia asta. A te îmbogăți nejustificat cu lipsa patriotismului. Înseamnă că furi de la tine din țară. And Mr. connects the tendency to accumulate a lot of fortune with a lack of patriotism, because this means that he gets all his income from his citizens. Asta face parte. okay. Toată viziunea despre omul Zelensky este sau nu adevărat. So este sau nu de crezut. Is this vision about President Zelensky true or false? When we say about it, the first point, as I said, should be everything is a lie. Trebuie să începem cu primul punct, și anume că totul este o minciună. The next, President Zelensky is a rich person. În al doilea rând, într-adevăr, președintele Zelensky este o persoană bogată. And the third one, when you get this information, Și în al treilea rând vă întreabă, când ați primit această informație? what is happening in the battle? Ce se întâmplă în... So I think yes, it's for now it's the Russian information. E foarte dur ce spune acum. Și președintele, fostul nostru președinte Băsescu, este foarte bogat. Dar dacă ar fi să-l întrebăm, justifică averea? Our former president, Băsescu, is also a very rich person. And if we ask him where did he take all his fortune, he doesn't have an answer. So I can't say that it's I don't know. Nu pot să spun. We have a war, and Avem un război we have a very cruel enemy. și avem un inamic foarte crud. Of course, they have all possibilities to destroy the country, even this. Ei au toate posibilitățile să ne distrugă țara. And we have no possibilities and no time to ask if it is true or false. Așa că noi nu avem nici posibilitatea, nici timpul să ne întrebăm dacă aceste zvonuri sunt adevărate sau false. As for me, În ceea ce mă primește, for now, our victory is more important than to understand if he has more income or not. așa că pentru noi victoria este mai importantă decât a afla dacă președintele Zelensky are prea multă avere sau nu. Se poate bănui că are pe cineva în spate și doar îndeplinește niște ordini. But can we suppose that he has someone ordering him and he is just obeying some orders? I don't know. Nu știu. I don't know.